Ce fac? Unde merg? Sunt confuz. Există viață după BAC? Facultate, studii, carieră? Acum ce fac? Nu mai pot. Încotro merg mai departe. Merg la studii peste hotare sau rămân la noi? Să aleg un job cu mintea sau cu inima? Am 1000 de dileme. Salut! Sunt Nicoleta și asculți În Derivă, un podcast dedicat tuturor tinerilor și nu doar, care se întreabă încotro merg mai departe și dacă există viață după absolvire. Istoriile invitaților mei vor oferi inspirație, soluții și răspunsuri celor care urmează să ia decizii importante legate de studii și carieră. Astăzi vorbim cu Mihaela Eșanu, tânăra care visa de mică să ajungă studentă la Harvard. Și da, ai ghicit, Mihaela este astăzi în SUA, înmatriculată la una dintre cele mai prestigioase universități ale lumii. Stai cu noi până la final ca să afli câte dintre miturile existente despre Harvard sunt adevărate și câte sunt basme. Mihaela, mersi că ți-ai găsit timp să discutăm. Ce faci? Știu că la tine este dimineață, da? Este ora 10, că la Chișinău lumea încet se pregătește de culcare deja. Da, salutare, mersi tare mult pentru invitație. Sunt bine, e vineri dimineața și sunt în vacanță, așa că m-ai prins la momentul oportun. Tu ce mai faci? Da, noi n-am vorbit niciodată, deși să știi că eu te-am urmărit în ultima perioadă și bine, îți spuneam mai devreme că atunci când ai acordat interviul ziarului de gardă, citisem și atunci, cumva ți-am urmărit traseul tău pe plan educațional. Spune-mi, te rog, unde studiezi? Ce faci la moment din punct de vedere al carierei? La ce etapă ai ajuns? Da, a trecut ceva timp de când am acordat interviul acela pentru ziarul de gardă. De atunci, parcă nu vine să credă, deja au trecut 3 ani. Eu studiez, sunt în anul 3 la Universitatea Harvard din Statele Unite, din Massachusetts, și sunt în practic la finalul primului semestru din al 3-lea an. Eu studiez științe politice și cu un domeniu secundar în limbi și literaturi germanice. Și da, cam asta e situația acum. Deja trebuie să încep să mă gândesc ce o să fac la vara următoare, adică cu ce o să mă ocup, că trebuie să aplici la stagii, diferite oportunități. Încercăm să discutăm puțin miturile astea despre Harvard. Se știe că la Harvard, bine, asta zic majoritatea, e foarte greu să ajungi, foarte greu să fii acceptat. Că la Harvard sunt admiși doar olimpici când nu poți să-ți permiți să plătești contractul de studii, gen foarte, foarte multe mituri, le zic eu, pentru că de multe ori studenții neagă aceste informații și, de fapt, nu e chiar atât de complicat pe cât pare a fi. Cum a fost experiența ta? Cred că aș spune că e parțial un mit, fiindcă, într-adevăr, dacă te uiți după ratele de acceptare, păi ele sunt în jur la 5%, adică oricum este o doză de... niciodată nu știi dacă o să fie acceptat atunci când aplici, adică nu e un proces și nu este o rețetă secretă, adică chiar și dacă ești olimpic și aplici, pe asta nu înseamnă că neapărat o să fie acceptat, adică există neapărat ideea asta că într-adevăr e complicat și procesul depinde de tare mulți factori, unii dintre care nu-i controlezi tu, adică e vorba de cei ce caută universitatea în anul respectiv, e vorba de ceilalți studenți care aplică, fiindcă comitetul de admitere, ei doresc să creeze un colectiv care o să funcționeze bine împreună, adică oameni care să fie tare diferiți, dar totuși să fie capabili să creeze o comunitate în care toată lumea se respectă și lucrează împreună. De aceea, persoana care a aplicat în anul 2020 și a fost acceptată la Harvard poate să aplice în 2021 sau 2022 și să nu fie acceptată. Dar în cazul meu, eu mă pregăteam să aplic în Statele Unite încă de tare mult timp. Mă informasem și asta cred că m-a ajutat foarte mult, fiindcă pentru mulți elevi din Moldova, în general de peste hotare, parcă
nu știu, anume e foarte misterios tot procesul ăsta și din cauza asta tot pare așa de imposibil, fiindcă chiar și noțiunile pe care noi le folosim în legătură cu acceptarea la universitate, adică licența, chiar și termenii sunt așa de diferiți și mulți oameni anume din cauza asta nici nu îndrăznesc să aplice. Și deci da, eu prima dată mi-a venit ideea asta să aplic în state când eram prin clasa 7-a, 8-a și de atunci tot citeam, da, adică de atunci tot citeam, mă informam, anume mă gândeam ce trebuie să fac treptat, fiindcă multe persoane care știu că vor să aplice, adică cam încep să gândească prin clasa 11 dacă am făcut ceea ce ar fi fost de dorit prin clasa 9, 10 și asta. Poate să fie bine, că adică poate și ai făcut tot ce trebuia ca să fie acceptat, dar adică oricum celor care doresc să aplice le-aș recomanda să-și creeze traseul ăsta de lungă durată încă de la sfârșitul gimnaziului. În cazul tău, cum crezi? Ce puncte forte ai avut în CV-ul tău sau în formularul tău de aplicare care i-a convins pe membrii comisiei de admitere să te accepte? Eu acum doar speculez, fiindcă eu, ca tare, n-am de unde să știu ce anume pe ei e determinat să mă accepte. Adică eu am făcut tot posibil, adică eu am făcut maxim ce puteam, am scris cât puteam de bine, dar oricum ei au determinat ce le-a plăcut și ce nu le-a plăcut. Așa că o să răspund la întrebare, dar într-adevăr asta e doar opinia mea și nu e neapărat că asta într-adevăr așa să fi fost. Eu am avut un fel de traseu academic destul de neobișnuit pentru aplicanții din Europa de Est. Aș zice eu, fiindcă până la generația mea, toți moldovenii care fuseseră acceptați la Harvard erau într-adevăr olimpici, adică mitul pe care tu l-ai menționat era cam realitatea, adică erau persoane care au obținut medalii de aur, bronz sau argint la Olimpiade Internaționale de Matematică, Fizică, astea două parmise erau, informatică, poate, dar nu sunt sigură. Și eu am participat la multe olimpiade, dar n-am ajuns niciodată la anume nivelul de olimpiadă internațională pentru seniori, adică eu am participat la Olimpiada Internațională de Științe pentru juniori, care era biologie, fizică, chimie. Și asta a fost, adică a fost cel mai înalt nivel în termen de olimpiade la care am ajuns eu. Așa că eu nu știu dacă pentru ei chestia asta a fost impresionantă, ținând cont de faptul că cei dinaintea mea aveau medalii la olimpiade pentru seniori. Și în termen de parcursul meu academic, eu tot am avut foarte multe interese care ar părea divergente. Adică eu am fost și la olimpiade de biologie și de fizică, de matematică mai puțin, dar am fost, dar și de istorie, franceză, limbă și literatură română. Adică eu foarte mult timp eram pierdută, adică le făceam pe toate fiindcă îmi plăceau în mod egal și nu puteam să aleg. Și foarte mult timp mi se părea că asta o să fie un minus în aplicarea mea, fiindcă contează foarte mult să ai o pasiune clară și să lucrezi în direcția pasiunii respective. Și mi se părea că eu anume n-am sensul ăsta de orientare, anume că merg spre ceva clar. Dar pe mine asta și m-a ajutat foarte mult, anume că mă pregăteam de SAT-uri, am dat SAT-ul și acum ele deja au dispărut subject SAT-urile, dar le susținusem la franceză, biologie și matematică și anume fiindcă eu participasem la olimpiade și mi-era tot interesant, adică pregătirea n-a fost așa de complicată cum ar fi fost dacă aș fi urmat doar ceea ce învățam la școală. Așa că am făcut, cred că pentru ei foarte mult a contat și că eu făcusem voluntariat în sensul că eram președinta unei organizații care se numește Speak Up Moldova și aveam activități tare neobișnuite pentru ei, adică noi
ne duceam în satele din Republica Moldova și făceam traininguri pe temele egalității de gen, discriminarea rasială, discriminarea pe bază de orientare sexuală. Și cel puțin persoana care mi-a luat interviu anume după ce ei au evaluat aplicarea, părea foarte intrigată anume de activitatea mea în calitate de președinte a organizației. Deci presupun că asta, nu știu dacă neapărat te-a convins, dar cel puțin le-a atras atenția. Ca și proces tehnic, tu ai completat toată documentația care era nevoie, ulterior ai fost acceptată și ai fost invitată la un interviu, ai avut interviul respectiv, apoi după asta ai primit răspunsul că ai fost acceptată, corect? Da, exact. Ok. Da, așa, ca să filozofăm puțin, de ce crezi că atât de mulți tineri din Moldova aleg să plece peste hotare, dar majoritatea cu ținta spre țările din Europa și mai puțin spre vest? Eu cred că asta a devenit așa de frecvent încât asta se așteaptă de la elevi. Și din moment ce ei nu fac asta, parcă e ceva straniu, parcă e ceva ce trebuie de justificat, e ceva ce trebuie... parcă arată lipsă de ambiție sau lipsă de ceva, ceea ce e complet absurd, dar am senzația că asta a devenit norma socială pentru elevii care învață bine, asta e ca să pleci peste hotare. Și asta e ceva îngrijorător, fiindcă de moment ce se creează un fel de stigmă în jurul ideii de a rămâne în Moldova, păi elevii care sunt foarte buni nu vor să se încadreze în rândurile elevilor care n-au note suficient de bune ca să plece peste hotare. Deci are și ceva legat de prestigiu, de statutul pe care tu îl obții atunci când vii înapoi acasă și oamenii par impresionați de faptul că tu înveți peste hotare. Așa că pe mine chestia asta mă îngrijorează mult, fiindcă țin minte că era ceva la ordinea zilei când eram în liceu și am senzația că totul avansează mai mult și mai mult. Acum, după 2 ani, te simți la fel de entuziasmat și cumva mai ai spiritul ăsta competitiv, mai persistă încă? E foarte ușor să uiți cât e de extraordinar să fii aici, fiindcă asta devine viața ta de zi cu zi. Ești înconjurat de clădiri extraordinar de frumoase, de oameni, de profesori care sunt pur și simplu surse de inspirație în fiecare zi și asta devine rutina ta încât uiți să fii, dacă tot ieri a fost ziua recunoștinței, uiți să fii recunoscător pentru toate oportunitățile pe care le ai. Și atunci când ziua ta constă în task-uri, adică trebuie să scrii un eseu, trebuie să te duci la interviul ăsta, trebuie să faci X, Y și Z, păi în mod involuntar lucrurile astea parcă devin ca o povară și nu le mai vezi ca oportunități, fiindcă te stresează, fiindcă nu poți să petreci timp cu prietenii, dar trebuie să le faci. Cum arată zi de zi viața ta în campus? Tu ești undeva pe teritoriul campusului sau stai în chirie în afară? În majoritatea universităților din Ivy League, asta e grupul universităților din care face parte și Harvard, păi cazarea pe campus e o experiență foarte importantă din experiența unui student la undergrad, adică care își face licența. La Harvard chiar procentajul e destul de mare, practic 98 sau 99% din studenți trăiesc pe campus. Și eu sunt foarte recunoscătoare pentru asta, anume fiindcă ai o comunitate de oameni la tine, adică la noi se numesc case, adică e un sistem pe case, ca în Harry Potter, și toți oamenii care trăiesc în casa asta, adică tu îi vezi la cină, îi vezi în dining hall, adică în cantină,
Și îi vezi și la cină, îi vezi la micul dejun, la prânz, îi vezi prin casă. Noi avem bibliotecă chiar în casa noastră și foarte des comunici cu oameni atunci când studiezi, când îi vezi pe coridoare și te saluți cu ei și nu mi sentimentul ăsta că tu faci parte din ceva, adică nu știu neapărat cum să traduc asta, dar the sense of belonging, ca un fel de apartenență la un grup și ei pun foarte mult accentul pe chestia asta și eu sunt foarte recunoscătoare pentru asta. Pentru că am mulți prieteni care studiază la universități peste hotare, dar în Europa și ei nu au parte de asta, adică e mult mai complicat să te integrezi într-un colectiv atunci când nu ai spațiul ăsta comun în care îi vezi, în care toată lumea se află la ore stabilite și pentru mine asta ar fi fost foarte complicat din punct de vedere psihologic, să nu am oameni alături și probabil chestia asta m-a îndemnat și să ies din zona mea de confort și să nu... asta e o tendință pe care eu am observat-o la studenții moldoveni în Europa, anume să stea în grupurile lor etnice sau naționale, fiindcă este un sentiment de confort atunci când tu ești lângă quote-unquote ai tăi. Și atunci probabil asta e răspunsul firesc la faptul că tu ești într-un loc străin, înconjurat de oameni care sunt diferiți, care au fost educați în mod diferit, dar datorită faptului că noi trăim aici pe campus, păi eu din primul an am fost pus într-o cameră cu o colegă americană, a cărei părinți sunt din Mexic, cu oameni care au experiențe, adică care nu sunt moldoveni, nu sunt din Europa, nu sunt din Europa de Est și am avut foarte multe oportunități să devin apropiată cu ei și asta nu s-ar fi întâmplat dacă n-am fi trăit pe campus. Practic, cum sunt căminele, cât stați într-o cameră, câte ore petreci pe zi la bibliotecă, câte la propriu-zis mergeți la facultate, care e programul tău timp de o zi? Aici sunt așa de multe detalii că nu știu de unde să încep. Ok, Universitatea Harvard are diferite, ca un fel de... ele nu se numesc facultăți, fiindcă este colegiul, The Harvard College, unde studiază cei care își fac licență. După asta este Harvard Law School, Med School, Grad School, ca un fel de școli care fac parte din universitate. Și experiența celor care se duc la Law School sau Med School sau Business School sau Grad Schools e foarte diferită de experiența celor care, așa cum sunt eu, fac colegiu, adică își fac licența la Harvard. Dar eu voi descrie anume experiența mea în calitate de student la licență. Păi, dacă ești în primul an, tu trăiești in the yard, adică yardul e ca un fel de o curte în care sunt căminele anume pentru cei de anul întâi. Ele sunt foarte aproape de clădirile în care chiar se petrec cursurile. De asta e un avantaj foarte mare când, pur și simplu, poți să te trezești la 8:55 și reușești la lecție la ora 9, ceea ce era o binecuvântare pentru mine în primul an. Eu trăiam la etajul 5, era un suite, adică un apartament cu 3 camere și un salon. Eu eram într-o cameră cu colega de care ziceam mai devreme, care e americană, părinții ei sunt din Mexic, și era altă cameră, tot pentru 2 persoane, și un single, adică o cameră pentru o persoană. Deci noi eram 5 studente în apartamentul respectiv și salonul e ca un spațiu comun în care poți să organizezi petreceri sau pur și simplu să vă întâlnați, să vorbiți, adică și aveam baia pe culoar, adică nu era în interiorul apartamentului, o foloseam împreună cu alte studente de pe culoarul nostru. Dar după primul an, adică sunt foarte multe tradiții legate de asta, dar trebuie să-ți creezi un grup de prieteni și este o loterie
și loteria respectivă determină în care dintre case o să fii. Și există, nu țin minte precis câte case sunt, pare mi se 12, dar don't quote me on that. Și ele sunt împărțite pe mai multe grupuri, adică sunt casele din Quad. Quad, asta e spațiul unde înainte era Radcliffe College, colegiul pentru fete, fiindcă Harvard a devenit integrat pentru femei și bărbați abia în anul 1973 și casele din regiunea respectivă, asta era unde femeile care mergeau la Radcliffe College locuiau. Și deja sunt casele care sunt aproape de râu, noi trăim lângă râul Charles și eu trăiesc în una dintre ele, se numește Dunster, casa mea. Și trăiesc într-un apartament care are 2 camere, ambele sunt pentru 2 persoane și avem un salon, e destul de mare, neobișnuit de mare pentru casa noastră, așa că suntem foarte bucuroase. Și în legătură cu ziua mea, depinde de zi, dar de obicei lucrez dimineața, adică eu lucrez la biblioteca de pe campus, una dintre bibliotecile de pe campus, și lucrez pentru vreo 2 ore aproximativ. După asta am cursuri, de obicei am câte 2 cursuri pe zi, care pot dura de la o oră și 15 minute până la 2 ore. Și după asta iau prânzul, iau prânzul între cursuri de obicei. După asta pot să studiez, mă duc la bibliotecă după ce am cursurile, iau cina cu prietenii mei și mă duc înapoi la bibliotecă. Ziceam mai devreme că noi avem bibliotecă chiar în casa noastră, adică trebuie doar să cobor 2 etaje și sunt în bibliotecă, ceea ce nu era cazul în primul an, așa că e foarte comod. Iei în calcul faptul de a te întoarce înapoi la un moment dat în Moldova? Eu îți spuneam mai devreme că sunt destul de confuză în legătură cu ce vreau să fac pe viitor, adică atunci când vezi tot ce poate să fie viața ta, adică sunt atât de multe oportunități încât nu știi ce să alegi, cam în poziția asta sunt eu. Mie foarte mult mi-ar plăcea să revin acasă, anume atunci când am acumulat experiență pe psihotare și am ceva valoros ce aș putea să dau înapoi. Adică nu mă văd venind acasă neapărat după acești 4 ani, fiindcă mi-ar plăcea mult să am ceva mai mult de oferit atunci când decid să fac orice n-aș decide eu să fac în Moldova. Dar nu exclud nici cum posibilitatea asta că să revin, nu știu, la 40-50 de ani. Aș vrea să știu că totul e în regulă acasă atunci când eu sunt peste hotare și parcă mă gândesc că aș fi foarte motivată să revin dacă aș vedea că lucrurile merg în direcția complet greșită din punctul meu de vedere. Cum crezi faptul că tu ești confuză se datorează sau e din cauza faptului că ai foarte multe alegeri pe care ai putea să le faci? Sau că, nu știu, te pasionează mult prea multe lucruri și nu poți iei o singură direcție? Sau că, de unde vine confuzia asta? Că am mai auzit destul de mulți tineri, inclusiv eu, subscriu la ceea ce spui și sunt curioasă care sunt motivele. Cum explici? Eu cred că sunt, cel puțin, nu pot să vorbesc pentru experiența altor oameni, dar în cazul meu, eu cred că sunt foarte bună la a mă păcăli pe mine, în sensul că atunci când eu trebuie să fac ceva, păi creierul meu are așa mecanism de a mă face să cred că mie asta foarte tare îmi place. Adică atunci când eu știu că eu trebuie să fac un lucru, eu în mod inconștient parcă depun maxim efort ca să-mi placă lucrul respectiv și după asta, după ce treci de perioada asta, este un fel de threshold, atunci când te chinui, tare nu-ți place și după asta, după ce depășești limita respectivă, deja chiar începe să-ți placă, adică nu mai trebuie să te convingi,
dar faci lucrul respectiv din plăcere. Și pentru mine asta cred că era foarte mult cazul în liceu, fiindcă în liceele din Republica Moldova trebuie să înveți de toate, trebuie să înveți și matematică, și informatică, și română, și engleză. De asta eu știam că trebuie să fac lucrurile respective și am început să le, chiar să fiu pasionată. Și există alt aspect la problema asta, anume că atunci când ajungi să citești suficient de mult pe o temă, atunci când înțelegi anumite particularități, subtilități care la prima vedere ele nu sunt evidente, parcă, nu știu, cel puțin la mine cred că asta e ca un fel de sete de cunoaștere, adică eu vreau să aflu mai mult, vreau să aflu cum funcționează lucrurile și pentru mine asta nu contează dacă e economie sau e biologie, adică cum funcționează ADN-ul sau cum funcționează de ce unele țări sunt bogate și altele sărace, adică cred că e vorba doar de setea asta de cunoaștere, de a înțelege, de a afla, de a pătrunde în esența lucrurilor și chestia asta e foarte pozitivă în general, anume fiindcă te determină să cauți modalități de a afla, să citești, să te informezi, dar există și partea negativă, anume fiindcă creează confuzie, fiindcă atunci când pur și simplu ți-e interesant să cunoști, păi intervine întrebarea să cunoști ce și e greu să determini anume aspectul foarte concret, adică ceva foarte particular în care ai vrea să te aprofundezi mai mult. Și da, adică eu observ asta la mine că tare des sunt la lecție și mă gândesc, wow, asta e așa de interesant, adică eu mă văd pe mine făcând asta în viitor și după asta mă duc la lecția următoare și wow, dar asta tot e tare interesant, poate totuși asta vreau să fac, anume vreau să mă ocup pentru restul vieții mele. Așa că cred că e combinație dintre ai o varietate de lucruri din care poți alege, adică nu ești limitat și suntem la vârsta asta, la 20 de ani, în care, într-adevăr, lumea e la picioarele noastre, adică noi putem să alegem orice, dar e și vorba de faptul că, nu știu, ceva din personalitatea mea, cel puțin. Următoarea întrebare cred că cumva vine mână în mână cu ceea ce ai zis tu mai devreme. Ce ar trebui să știe tinerii înainte să se pornească la drum? Și la ce să se aștepte de la experiența asta? Ca o glumă, dar totuși spune ceva, că anume cineva întrebase cum poți să înveți să nu înveți fără ca lumea să nu-și dea seama sau ceva de genul, adică cum să treci prin universitate fără ca cu adevărat să înveți tare, tare mult. Și cel puțin la Harvard asta pur și simplu nu e posibil, adică nici nu pot să glumesc pe tema asta, fiindcă, într-adevăr, dacă nu studiezi cel puțin 40 de ore pe săptămână, păi you're out, adică nu e vorba de faptul, știi, este așa expresie work smart, not hard, adică indiferent cât de inteligent ești, câte strategii pentru ca să acumulezi informația mai repede, adică trebuie să depui efort, fiindcă toată lumea depune efort, adică toată lumea e inteligentă, nu e că cineva, pur și simplu, are nevoie de 20 de ore ca să înțeleagă o temă, adică toată lumea are capacități extraordinare și dacă tu vrei să fii în rând cu ei, păi trebuie să fii gata să petreci timpul în bibliotecă, studiind, citind, indiferent ce studiezi, adică nu contează dacă faci științe sociale sau științe reale. Dar anume pentru elevii din Republica Moldova care vor să aplice și să știe la ce să se pregătească, pentru mine ce a contat foarte mult este să nu mă compar cu alți oameni, fiindcă aici, într-adevăr, absolut oprește o persoană pe stradă și dacă vrei să-i afli istoria vieții, ce reușește să facă, cu ce se ocupă, ce a obținut deja la ale ei 20 de ani, păi dacă tu o să te compari, păi n-ajungi nicăieri, fiindcă toată lumea e așa de... Nici n-am cuvinte să descriu, adică experiențele lor sunt incredibile. Și asta e prima etapă, adică da, trebuie să muncești foarte mult, dar încearcă să concurezi cu tine, anume azi să lucrezi mai mult decât ai făcut ieri, semestrul ăsta să încerci să faci nu știu, să fii mai organizat, să-ți organizezi timpul mai eficient decât semestrul trecut, dar nu în comparație cu alți oameni, fiindcă n-ajungi nicăieri.
Altceva la tema asta, anume să nu, cred că ar părea controversat, adică paradoxal, ținând cont de ce am zis mai devreme, trebuie să faci mult, dar să-ți cunoști limitele. Adică să nu încerci să faci totul deodată. Noi pe campus cred că avem sute, dacă nu chiar mii de activități extracurriculare și mă țin minte pe mine în primul semestru, adică eu voiam să fac tot, să scriu pentru 3 publicații studențești, să fac parte din 2 organizații pentru studenți internaționale, adică e firesc să vrei să faci tot, anume după ce, cel puțin eu venind din Moldova, parcă, da, existau foarte multe oportunități de voluntariat și chestii, dar oricum mă simțeam că eu trebuie să ofer inițiativa asta, fiindcă nimeni nu o să mi le ofere mie. Și când am venit aici, mi-am dat seama că e diferit și deja nu mai trebuie eu să adun și să încerc să fac 100 de lucruri, dar ele o să vină de la sine într-o anumită măsură și de asta contează să ai grijă de tine, să-ți cunoști limitele, să nu încerci să faci absolut tot ce e posibil, fiindcă este așa, nu știu cum să traduc din engleză, dar you'll burn out, adică o să ajungi în momentul în care deja nu mai poți, adică ești așa de extenuat că gata. Tu ai avut vreo zi, vreun moment în ultimii ani când pur și simplu ai zis că eu nu mai pot, am obosit, gata, până aici? Există foarte multe momente, cel puțin în cazul meu, în care eu mă gândesc că eu nu știu cum o să fac asta, adică eu sunt așa de... Parcă mă gândesc că gata, trebuie să las mâinile în jos, în legătură cu chestii nu așa de... Adică atunci când te gândești la lume, adică in the large scheme of things, adică când te gândești la... Când pui lucrurile în perspectivă, pe eseul respectiv sau task-ul respectiv, nu-i, Doamne ferește, dar nume e ușor să te pierzi, să pierzi perspectiva asta mai largă și da, deseori, chiar săptămânile trecute aveam de scris un eseu și nu puteam să-mi fac schema, nu puteam să-mi fac schița, fiindcă erau așa de multe idei care trebuia să le incorporez și nu puteam să dorm noaptea, aveam momente în care mă gândeam că nu știu dacă să reușesc să fac asta, nu știu dacă să am timpul, nu știu dacă să am abilitatea să îmi pun toate gândurile în ordine. Și genul ăsta de momente eu cred că sunt într-o anumită măsură inevitabile, mai ales atunci când ai așa o tendință spre perfecționism care e super frecvent întâlnită, cel puțin la universitatea noastră. Dar niciodată n-am avut momentul în care ziceam că gata, las universitatea sau gata, adică eram conștientă că asta e ceva temporar, că asta e ceva, că asta e un obstacol pe care trebuie să-l depășesc și chiar dacă mă sufoca din punct de vedere psihologic, păi oricum știam că eu asta o să fac, indiferent de toți nervii și de tot stresul, o să reușesc. Ai ascultat podcastul În derivă. Dacă ți-a plăcut acest episod, atunci te îndemn să ne dai un like, un share la pagina de Facebook și Instagram. Dar cel mai important, dacă cunoști tineri a căror experiență îi poate inspira pe alți tineri, te-aș ruga să ne spui. Ori, dacă te interesează un anumit subiect, cu multă curiozitate vom analiza recomandările tale. Ne puteți găsi și pe YouTube, În derivă podcast, dar și pe aplicațiile mobile Google Play, Apple Podcast sau SoundCloud. Aici puteți asculta, descărca sau derula episoadele, chiar dacă nu sunteți conectat la internet. Pe data viitoare! Acest produs este realizat în cadrul proiectului New Media Incubator, o inițiativă a Fundației Soros Moldova. Punctul de vedere al autorului nu coincide neapărat cu opinia Fundației Soros Moldova. Autorul este responsabil pentru corectitudinea celor expuse.